Articolul 14. Capitala. Capitala României este municipiul București. Comentariu. Articolul 14 are un conținut aparent simplu, desemnarea municipiului București drept capitală a țării, dar reflectă o opțiune istorică și simbolică, nu doar administrativă. Bucureștiul a devenit reședința autorităților centrale, începând cu unirea Principatelor Române din 1859 și a rămas, sub toate reglementările constituționale ulterioare, orașul de reședință a Parlamentului, Guvernului, Președinției și Curții Constituționale. În cadrul dezbaterilor adunării constituante din 1991, a existat o propunere de eliminare a normei pe motiv că nu ar avea nivelul de generalitate specific unei dispoziții constituționale. Propunerea însă a fost respinsă, argumentându-se că statutul de capitală ține de statutul de capitală ține de identitatea și continuitatea statală, nu doar de organizarea administrativă curentă. Norma se completează cu legislația specială privind organizarea și funcționarea municipiului București ca unitate administrativ-teritorială cu statut distinct față de celelalte municipii.